Salutare dragi prieteni, Squidfish Man aici, bine ați venit la un nou episod de Brigada Păsărească, brigada care vă place vouă cel și cel mai mult. Haideți să întoarcem camera să nu mai vedeți urâtul, să vedeți frumușei, mititei, iar nu știu să filmez. Ia uite, astăzi le-am adus Nade de la pescuit, așa, și vermișori. Haideți să-l dăm întâi Nada. Unde aș filma eu cel mai bine? Unde să filmez eu cel mai bine? Acolo, la Codi. Hai la Codi. Aici că e mai lătuț. Și știți cum se zice? Mai lătuț e mai drăguț. Ia uitați cum vine toată brigada după mine. Hai, brigado! Nici nu știu ce e asta. O să-și dea seama. O să se ciugulească. Ok. Acum că am rezolvat brigada cu Nadă, mergem și aducem și vermișorii. Codi nu mai plânge ca oaia. Codi oaia. O găinu și deja știe care-i treaba cu vermișorii ăștia. Am o grămadă de vermi, un kilogram. Păi unde te filmezi tu? Codi, mai plângi mult? Facă așa o dâră mai lungă. Ca să ajungă toți. Codi! Nu mă faci de râs, ce cu tine? Ok. Ce supărat e codașul. Poate ar fi bine să merg la prut astăzi, la prut și eu, la pescuit astăzi cu el. Da, asta e brigada. Au rămas doar două curci albe. Deci din câte am avut? Cred că 14 sau 12, nici nu mai țin minte. Au rămas doar două. Și dintre alea bronzate, 1, 2, 3, 4 din 7. Văd 4 aici. Da, greu cu curcanii. Parcă cineva îmi spunea că e greu cu ăștia de carne cu furaje naturale. De când am trecut pe natural se întâmplă chestiile astea. Să-mi spuneți și voi care e experiența voastră. Deci, nu e faza că au murit. E faza că au... Bine, au murit doi, parcă, albi. Dar au... Restul au... Au fost tăiați pentru că au observat bunica semne că... urma să dea colțul, așa că, na, asta este. Ia să vedem, ce am mai aflat? Am aflat că porumbelul este porumbiță. Foarte mult mi-a scris că porumbelul îi porumbiță și nu vă contrazic deloc. Ia să vedem, ce am mai aflat? Toată lumea aici, numai un cocoș de faveroles mănâncă acolo bucuros. Altceva? Vedeți câte vermișorii? Ce le mai plac vermișorii? Ce mai aflat? Am aflat că nu am niciun cabir cocoș. A, ăsta de aici nu-i cocoș? Ce ziceți? A, parcă e așa mai zvelt. Sau e găină, nu știu. Eu parcă așa aveam impresia că am unul cocoș. Deci ăsta din cadru, spuneți-mi, e găină sau e cocoș cabirul? Ăla care ziceam eu că e cocoș... E găina asta, cred că de aici. Bine, e ăla în față, Plymouth-ul ăla, ce-o fi el, e în față. Dar se vede că e găină, este mai avansat, a crescut mai bine, mai repede. Ia să vedem ce mai avem aici. Asta e găină. Mai este asta care pare a fi găinușă, cu baligă la fund. Și mai este vreunul pe aici? Trebuie să fie 4. 1, 2, 2, 3, 4. Da, ăsta. Ăsta 3 aici, unul lângă altul. Așa, și unul mai prin spate. Deci, poate ăla e cocoș, dar nu cred. Cred că e găină. Dar să-mi spuneți și voi. Nici nu pot să-l filmez foarte clar. Aproape au terminat. Vermișorii. Ia să-l vedem.
Da. V-am întrebat care sunt preferații voștri. Mult mi-ați spus cu Chinchina, Brahma, Pinocchio. Pinocchio unde? Ia să vedem și Pinocchio. Americanuța. Ia să vedem pe americanușcă. Și ea micuță acolo. Și Pinocchio, Pinocchia. E în spate. Cineva. Australor albastru și negru fain și poate o să țin din ei. O să-i dau câțiva și la și unchiului meu. O să-i dau câteva găini să aibă și el de ouă. Probabil o să-i dau de astea splash. Majoritatea sunt cocoșe. De 1, 2, 3 cocoși splash și aici încă două găinușe parcă. De splash, australorp și mai este o găinușă acolo. De astea mai deschiși. Hai să-l vedem și pe Cody. Cui este supărăciosul? Uite-te ca o să găgălosă. Ce să-i fac? Când vine vara și mă duc la pescuit, nu mai am timp să-l prim prin pădure. Asta este, trebuie să fie înțelegător și el. Ia să vedem frumusețea asta de cochinchina, cochin. Cineva mi-a scris în descriere și eu. Într-un comentariu, cel care mi-a zis de pene, de cum se recunoști după pene, a scris cochin, nu cochinchina. Și mi-a plăcut foarte mult că numele rasei îi cochin, din câte știu eu, nu cochinchina, așa cum spune toată lumea. Dar spun și eu, cochinchina, m-am obișnuit. Sună bine. Da, se pare că de data asta am elucidat ceva mistere. Și nu o să mai zic bobat la puiul ăla. Bă, dar rău ești, bă. Ei, e fetiță să-i băiat Plymouth Rock-ul. A, ce ziceți? Cu Brahma. Pare a fi băiat după mine, dar sper să fie fată, dar ce bine ar fi dacă ar fi fată. Bunicii îi plac ăștia, l-ar ține ca și cocoș. Dar pe mine nu mă prea pasionează. Mă, golanilor, mă. Deci la găinușa asta, care acum e evident că e găină, îi spuneam eu că e cocoș, i-am văzut creasta mai mare și alea de desubt. Wow! A intrat acolo! Cody, să vii cu minte! Wow, a intrat la Cody... cum o cheamă? A intrat... Americanca, nu vine să cred că... Și Cody a fost cu minte. Cody face niște chestii care nu sunt prea frumoase de văzut pe film. Se scarpină în locuri. Cred că are purici. Să-i fac un tratament. Să mă duc imediat și fac un tratament că am fiole dintre alea de pus după gât pentru el. Ce frumos a crescut găinușa asta. A crescut frumoasă. Mai frumoasă, mă. Chiar și mare. Ca biroasa. Da, prieteni, cam asta e, nu o să vă mai țin foarte mult. Nu încerc să nu mai fac filmele așa de lungi, pentru că am văzut, nu prea am văzut interes de la voi. O să încerc să mă duc și la Cristi, vecinul meu, care i-am dat Wyandotte-ul să-i fie mamă, să fie mamă de cloșcă. Nu, ce prostie am spus. Da, curcanii să-i mai filmez, nu știu să știe cât o să-i mai vedeți. Numai cu probleme. E zis bunica că unul nu mănâncă, n-am văzut că să nu mănânce. Dar, na. Din păcate, nu a fost prea bine anul ăsta cu curcanii. Adică nici n-a fost rău. Anul trecut era boala aia și am zis că poate din cauza bolii. Din cauza bolii au murit, dar se pare că au fost alte motive. Nici nu le-am făcut tratamente speciale pentru curcani, nici nu le-am dat chestii speciale lor. Dacă mănâncă ăia, trei acolo, îi mănâncă toți dintr-un loc, nu știu ce făceau acolo. Toți bronzați. 3 și cu 1, 4. Deci am rămas cu 6 curcani. E, oricum, i-am tăiat, toți aveau peste 4 kg când au fost tăiați, deci nu au fost prea mici, nu a fost o investiție rea. Adică și cărnița de curcan de asta așa mai tânără, să știți că e chiar foarte bună. Știu că lui Bernie îi dăm pulpă de curcan și îi place foarte mult și foarte fragedă. Pieptul parcă era mai ațos.
Dar ăla o să-l mâncăm noi, o să-l facem altfel. Tu frumușică, ce faci aici? Am impresia că americanița asta doarme în vie pe undeva pe acolo, pe undeva prin via asta. Și am avut doi curcani care au dormit într-o noapte aici sus pe gardul lui Cody. Probabil o să-i lăsăm să doarmă afară, nu-i problemă, pentru că e prea cald. Și și nu-i rău dacă dorm afară, mai ales că Cody patrulează curtea, care e foarte mică, n-are ce să-i atace, n-are cum să fie atacați în curtea asta cu Cody vigilentul. Plus că avem lumină aici toată noaptea, ia să vedeți. Aveți, am stâlp aici și e destul de luminată această curte. Și filmam Brahma ăsta negru, să nimeresc cu camera. Da. Care e frumos, frumos. Cu un pic de alb pe piept, chiar frumos. Ce faci, mă, cocoșoiule, mă? Mă, cocoșoiule, mă. Hihi. Ce frumoșele. Ești foarte frumoasă. Da, anul ăsta nu știu dacă am pui care îmi placă. În afară de găina aia bătrână, ouătoare, dar s-a făcut și ea cu minte. Dar ce am mai văzut, că porumbița e cam pe ultimul loc în lanțul trofic. Bine, nu e niciun lanț trofic, dar când mănâncă, e dată mereu la o parte, e lăsat ultima să mănânce, toți o ciupesc. Dar, na, vom vedea că nu o să mai rărească din găini, poate o să fie mai bine. Prieteni, vă mulțumesc că m-ați urmărit, nu uitați, bineînțeles, de subscribe și de abonare și dați voi share dacă vreți să continue seria. Dacă o să meargă tot așa cum merge acum, asta va fi ultima serie cu pui de pe canalul meu. Am văzut că filmele cu pescuit merg extraordinar de bine și probabil voi transforma canalul într-un canal de pescuit. E posibil. Bine, poate mai fac din când în când ceva cu pui, ceva cu fermă, măcar cu livadă, dar este păcat pentru că se uită. Deci am ultimul film de pescuit, a avut 16.000 de vizualizări și ăsta 1.000. Deci și foarte mulți pleacă de pe canal când văd că nu pun doar despre pescuit, așa că e posibil. Am zis eu că m-am ținut tare 2 ani și mulți mi-au zis să fac doar despre pescuit și am făcut și despre chestiile astea, dar na, asta se cere, e păcat pentru că sunt extraordinar de mulți oameni pentru pescuit pe canal, care au stat, au îndurat, au primit notificări cu pui și cu tot felul de chestii și na, nu pot să-i dezamăgesc. Cât despre pui, cred că am făcut destul de multe filme despre chestia asta și despre rații și despre eclozare. Cred că cam tot ce am avut de spus am spus. Sincer, încă o chestie mai aș fi vrut să fac, aș fi vrut să cresc curcani într-un an într-un mod cum trebuie, nu știu cum să zic, bă, ce se bate aia? La genul că să vă arăt cum să creștem curcani dintre ăștia mari, să-i ducem, nu știu, la 30 de kilograme, ce trebuie făcut, dacă trebuie cu furaje, dacă trebuie ceva ca să nu mai moară, pentru că știu că e o problemă pe care o au mulți. Chestia asta aș mai fi putut să o fac. Dar în rest, am văzut tot felul de rase la puii mei și la brigada păsărească. Am văzut cum să facem vaccinuri, am văzut ce să le dăm, cum să scăpăm de păduchi. Cam tot în mare, cam tot ce trebuie să știm ca să creștem pui. Așa că la pescuit sunt mult, mult mai multe teme de explorat, mult mai multe chestii, mult mai mult de învățat, dar la pui cam asta e treaba. Dar o să vedem ce o să mai fie. Nu pot să zic 100% de ceva, dar acum cam asta e chestia la care mă gândesc. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, nu uitați, bineînțeles, de subscribe și de abonare. Ciao, les, v-am lăsat, prieteni!